Salutare Cosmin fanilor și cartonașilor, bine v-am regăsit la un episod de Granny Capture You. Episod în care de data asta jucăm cu Granny, că ne enervează Grandpa, nu Alex Mare? Da! Foarte urât, din partea lui urât, rău de tot, bă. Să-mi sară și capacele, că n-am chef de Grandpa, nu? No. Bă, dar Grandpa nu știu ce naiba. Ba, vine încoace, dar cu Granny n-ai problemă, boyzule. Nu uita să-mi dați și mie un like la canalul Ion Stina. Da! Să dați un like urmăritorilor, vreau și eu un like subscribe, mă înțelegeți? Pentru că o să fie o ceva foarte tare și mă bucur să part totul cu voi, pentru că uitați așa, bla bla bla, pe multe, dar haide mă încarcă, gata, bun. O să începem prima zi cu Granny, o să fie ușor. Eu ca un Granny normal, numai că... Bă, eu am aluncat, eu m-am alunec pe schi. Eu și mare, pentru că s-a blocat, dacă mi se pare. Să mă scuzați pentru blocare, că nu joc pe orice fel de telefon, fratele meu. Joc și eu pe un telefon ăsta micuț, bă, dar se blochează rău, frate. Pentru că Granny mă prinde, bă, până atunci, boys, nice, nu? Uite mă și cum se blochează, frate, ia uite. Uite că nu merge cum trebuie, prea mulți gigabytes, cred că. Și nu prea face cum trebuie. Stai să umblu la setări. Păi da, de aia sunt sete să fie așa. Resume. Și uite, bă, boys, cum merge treaba acum, nice. Dar nu mai vrea să mai cade pe scări. Merge treaba ușor, frate. Da, ceva mi-a alunecă. Wow, nu! Haide, mă. Perfect, avem o parte din pictură. Haide, mergi. Bă, dar ce ai de blochezi, fratele meu? Zici că ai ceva cu blocatul. Bun, deci noi când o să dăm drop o să... Tu nu ți-ai dat seama că... Uite, aveam deja o piesă. Uite, hai să dăm drop mai bine. Tu nu ți-ai dat seama că iar m-am alunecat de pe scări? Știu, dar... bun, deci... bun, avrenci. Bine că sunt la un prieten și se joacă cu mine, Granny. Și oleu, ăsta e cam mare, bă, perete, tunet, bum! Alte scări, din păcate. A venit Granny, normal. Haide, bă, pleacă de aici, băbăciune, căcat mi-a și îngurat să mă încac eu în tine. Să nu uitați de un like, subscribe, așa, la Cosmin.insta, adică la Alextina. Pardon, Ion Stina, am uitat, Granny, where are you? Haida. Bă, apare disenin, băbăciune. Oleu! Maleu, boizule, ai văzut și tu cât de tare a venit Granny în mine? Bă, eu vreau să o ocolesc. Și asta, bă, bine. Bă, sincer, eu, decât așa să explorăm cu toți fanii de pe Ion Stina, postăm acest episod, ok? Granny Capture You, nu-i așa, Alex? Da, eu sunt. Bine, vă prezentăm și noi casa cum putem, că dacă vrei să prezentați casa, da și voi pe ăla, pe practice. Ce este, Alex Mare? Bine, eu nu sunt Ion Stina, dar filmez de pe contul ăla, pentru că eu durează până să faci un cont de YouTube. Dar eu sunt Ion Stina, cel adevărat. De-aia uitați aici. Deci dacă dăm drop și să sperăm că... Uite, hai să ne omorăm din greșeală la cartocatiță. Că nu prea am chef să mă omoară băbăciunea aia, că vine... Oleu! Nu vine să cred, Alex Mare. Ai văzut și tu cum a venit tot cu cartocatiței în mine. Zici că e de aia, bă, deșteptă. Du-te drecu, dici. Lasă-o, mă, să tune. Că n-am chef. A mai venit un prieten de-al meu, se pare. Suntem în ziua a treia. Ce faceți? Ce mai faceți, bă? Noi suntem bine. Ce mai faceți, boșilor? Cosmifanii, haideți să vedem cum ne omoară Granny. Bună, aici ce ne trăiem, mă, fanii mei, dragi? Al treilea prieten. Crowbar. Deci crowbar. Haide, mă. Crowbar? Da, crowbarul ne trebuie aici. Bine că... vă sugerez să jucați și Granny 3, pentru că e șmecher rău. N-ai ce să faci, bozule, uite aici au căpere, ceva de genul, pe aici. Și te trezești că... Nu, mă, veni băbăciuna pe mine, mămă! Bă, da! În a patra. Oleu, pe mine
puțin. Ce putică de pulă. Bine, hai să lăsăm să ne omoare ca să putem să vedem. Uitați, avem puțin niște de la, cum se zice? Sânge. Ketchup, noi zicem ketchup, măi, fraților. Care arată ca ketchup. Boșilor, arată ca ketchup, mă, bă, ce să fac, mă, eu? Bă, Păi știi ce facem, bă? Mergem aici, o chemăm pe pastorică, ne omorâm, sau ne omorâm de 2 ori la cartocatiță și asta e. Pentru că n-am chef, sincer, să... nu cred, deja m-a prins, n-ai șanse, ia uitați ochiul ăsta. Oleu, ne-a omorât. A 5-a zi, o să ni se pune mai mult ketchup, dar nu e problemă. Vreau să văd ăla, deci în loc să ne mai omoră băbăstârca, ne omoară alții, adică cartocatița. Bine că Grampa e prea enervat, n-am chef de el, așa că... Când eu mă duc acolo, spune Alex ce faci. Ok, mergem picea, ok, imediat, numai decât, stați liniștiți, boșilor. Mergem picea, mergem picea, mergem picea, mergem picea, mergem picea, mergem picea. Jasmin, mai dă să ia niște apă. Ok. Hai să fugim. No, dar deja m-a prins, no. Nu, adică asta e foarte culmea, mă înțelegeți? Eu mă fac așa și este foarte tare și multe altele. Nu că... Dă lesson. Hopa! Ce faceți? Nu, vă rog, nu. Nu, vă rog, nu. Ce faci, bă, Granny din cap? Oh, game over, gata. Ok, acesta a fost episodul din Granny Capter Diu. Vă mulțumim pentru totul. Deci dacă derulați la partea cealaltă, deci cum e episodul, explorăm și noi părțile de le putem fără să ne prindă Granny. Vă mulțumesc pentru tot. Și bun noroc la YouTube. Așa, e primul episod de Granny Capter Diu. V-am pupat. Stai, vreau să fac eu. Te rog.